Plăcut basmul Cenușăreasa când erai mică? Mie, da. Mult mai târziu am aflat însă că în spatele zânei bune, a caleștii aurite, a condurului de cleștar și, bineînțeles, a prințului, mesajul existențial absorbit împreună cu laptele matern de către fete a fost acela că într-o bună zi, într-un anumit mod, cineva va veni să ne salveze. Un prinț, desigur. De la ce să ne salveze? Simplu, de la înfruntarea realității lumii adulte. Mai exact, faptul că noi însene, doar noi însene, suntem responsabile de viața noastră. De ideea de a ne simți în largul nostru cu a avea grijă, cu a ne apăra și a ne afirma pe noi însene. Cum am spus, problema începe în copilărie. Nu am fost efectiv obișnuite să înfruntăm teama și să o depășim. Încă de mici ne-au încurajat să evităm tot ceea ce ne înspăimântă și să facem doar ceea ce ne face să ne simțim liniștite și în siguranță. Nu ne-au antrenat cum să devenim libere, ci exact opusul, cum să devenim dependente. Dar asta se poate schimba. Iar recomandarea mea este să ieși din așteptare, să îți găsești puterea interioară, să nu mai aștepți un prinț, ci să devii propriul tău prinț.